și să consumăm doar o... În urmă, în stația și mai rău, nu mai așa ceva ne-au dat, dar în primul 2016, nu mai rău, s-au punit, dar de-acum ne-am dat-o. Organizăm inclusiv defecte, păstrăm tradițiile, nu mergem atât de departe. Atât de departe nu mergem. Uite, lasă să aveți un pic frumos și eu am mână foarte frumos. Aceasta este ancora. Partea de bazinul exterior se duce mai în bazinul ăsta. Și aici avem aceeași similare. Este cel privat al domnului Țiriac, Stejari, care este făcut din fondurile ODA, este adânsului, deci practic e administrat privat și mai este tot un obiectiv privat, Terme București. E spectaculos. Eu mă bucur că au reușit să aducă bani europeni pentru asta. Mi se pare extraordinar și sper să poată aduce în continuare. Oricum să știți că am făcut până acum undeva la 30, am fost în 30 de județe ale României și sunt puține județe care au reușit să aducă bani europeni, n-am să înțeleg de ce, pentru mine e o enigmă. Mă bucur că aduc pentru orice să aducă bani europeni, de la obiective de genul ăsta, până la drumul, până la spitale, teatru, orice, dar să aducă bani europeni. Toalete, să nu mai existe toalete în curte pentru copilași sau la grădinițe, pentru spitale, nu să înțeleg de ce refuză pur și simplu o mulțime de primari sau de președinți de consilii județene să aducă bani pentru spitale, nu doar cele 8, că aici nu vorbim de spital regional în cazul Cotroșani, spitale noi, pentru că, vă spun, e una dintre marile priorități pe care eu mi le-am propus și la care sper să nu fie doar o chestiune liberală, deci nu doar cei 10-11 eurodeputați liberali să vină și ceilalți din delegația României, adică sunt chestiuni care trebuie să fie un obiectiv pentru toți cei care vor merge acolo, 32 sau 33, dacă Marea Britanie decide să se retragă pe 23 mai. De exemplu, ca fond, ca tot ceea ce înseamnă ghid european să se simplifice. Gândiți-vă că în România avem 62 de condiționalități, avem o birocratizare excesivă a procesului de atragere a banilor europeni și în cazul privaților. Deci dacă dumneavoastră sau instituțiile media pe care le prezentați private vor să aducă banii europeni, mult mai complicat decât în Polonia. Același lucru și la administrațiile locale sau administrațiile județene. Și lucrul ăsta se întâmplă foarte simplu, printr-un ghid unic promovat de toți reprezentanții PPE, dar în primul rând de către noi și apoi să acheseze și cei din grupul P și din celelalte grupuri, pentru ca ghidul să nu privească condiționalități suplimentare în cazul pe țară. Adică condiționalitățile din
din Germania, din Franța sau din Polonia, să fie aceleași cu cele din România. Simplificați procedurile de accesare a fondurilor complet, pentru că în România este o aberație. Revenind la Botoșani, în periplul dumneavoastră prin țară, vi se pare județul Botoșani a fi unul mai dificil, având, sau misiunea dumneavoastră mai dificilă, având în vedere că Botoșani, prin tradiții, votează PSD, adică de ani de zile. Eu spun cum următorul. Credeți că îi veți convinge pe Botoșani să schimbe opțiunea politică? Vă spun, vorbim cu ei. Oamenii nu sunt diferiți și nu sunt de rea credință nici unii, nici alții, sunt toți români. Pur și simplu, unii sunt speriați. Gândiți-vă, aici aveți o rată de exod uriașă printre cele mai mari din România. Foarte mulți sunt plecați, Marea Britanie, Spania, Italia, Franța, Germania. Mulți dintre cei care au rămas nu-și mai văd neapărat un viitor și se gândesc cum să plece sau ce să facă să rămână. Ei trebuie convinși că pot să continue aici și să le dăm câteva exemple. Botoșani, iei Botoșaniu și îl pui lângă Cluj sau lângă Bihor sau lângă Arad. N-ai ce să faci, trebuie să arăți că sunt județe unde tot români au dezvoltat județele respective, doar că au reușit să folosească banii europeni, să administreze foarte bine. Ați mai fost vreodată la Botoșani? Nu, e prima dată. E prima dată. Targetul vostru este să-i convertiți pe cei care votează PSD la PNL sau pe cei nehotărâți care stau acasă? Nu, pe sondaje, sunt mai mulți. Pe sondaje astăzi, cei care se prezintă 100% la vot, deci 100% la vot, sunt undeva la 32-33%. Ei pot să crească până la 38-40%, dar cu mare greutate, pentru că 4,5 milioane sunt plecați în afara granițelor, iar pe listă avem 18,9 milioane, noi nefiind atâția efectiv. Noi avem votanții captivi, adică votanții noștri tradiționali, care astăzi sunt undeva la 1,6 milioane, care sunt 100% la vot. Cei din PSD, astăzi, din cei 3 milioane pe care le-au avut, mai au jumătate. Jumătate din ei nu votează. Acea 1,5 milioane se duce la vot și se duc undeva. O parte au migrat spre ALDE, o altă parte spre Pro-România, dar nu la forța la care au crezut cei din Pro-România. Și o parte din ei, undeva la 800.000, e un electorat care dorește să meargă la vot, dar trebuie convins de ceilalți. Ei nu pot fi convinși de cei din USR Plus pentru că n-au nimic, deci nu simt, n-au mesajele pentru ei și atunci se îndreaptă spre partide tradiționale, spre partide în care valoarea națională este foarte importantă, care mizează și pe valoarea creștină. Deci sunt câteva elemente, pe valoare istorică, la care PNL are un atu. N-ai cum să te duci doar pe cei... Nehotărâții sunt 14% astăzi, pe toate sondajele, 13%. Nu e foarte mare masa de nehotărâți. E mult mai mare masa de votanți pierdută de PSD, care va fi o miză foarte mare în alegerile astea. Pentru că cu un mesaj bine direcționat și cu convingerea alegătorului că poate să se îndrepte spre PNL, pentru că le poate reprezenta, că tot, suntem tot români, tot patrioți, nu vrem să ne batem joc de nimeni și nu o să votăm împotriva României niciodată, ne interesează pur și simplu ca România să aibă o altă șansă în Europa. O parte dintre aceștia aștept să vină spre PNL și deja sunt zone unde am văzut pe cercetări, noi avem cercetări două pe săptămână. Două cercetări sociologice pe săptămână, o să vă și arăt una după ce termină declarația. Asta, pentru asta merge la conferința de presă, vă așteptăm acolo să putem să... Deci, există un frate într-o stată de la temperatura
deci noiembrie, mai ești legat de o problemă legată de existența. Deci la noi nu există un cult al patronatului. Încercăm să-l sădim, adică ce înseamnă asta? În secuim, o să vedeți că la o comună de 5.000, 5.000 locuitori au o patronat sau 6 comune s-au făcut la cânt sau nu știu ce patronat. Ei, există acest microb al lui. Și vara ce faceți? Vara, aici se găsiți o utilizare pentru vara. Utilizarea care este, care ne-o propunem, dar iar să-i o chestie de investiții. Vrem să încercăm să facem roli. Deci, patinajul, dar pe roli. Și simt că este o modă actuală cu, nu rolele aliniate, ci pe două acțe astea. Și încercăm, dar ni se vede o pardoseală. Care încă nu avem. Și altfel de evenimente. Putem să, exact. Vă cum vedeți. Bun, practic. Noi aici avem, e protejată, că aici este un tartan. Acționează și ca pavilion expozițional. Da, putem, se poate organiza o expoziție și fără discuție. Asta aveți parte. Și intenția noastră este să încercăm, dacă o studiu să fie investiția respectivă, să facem, să punem o pardoseală tip lem, să spunem, și să aducem role, să skate, de aceeași chestii, deci nu chiar și de aia, ne-am gândit la orice, cu mașinuții de alea care se... Da, electrice, prin asta cu, da, schide sau cum se cheamă alea, la George.